Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Nebunia semințelor a început și în această perioadă mulți grădinari cumpără semințe de roșii, de castraveți, de ardei, de vinete și de alte culturi. Este și normal pentru că mai avem puțin și începem un nou sezon de grădinărit. În această perioadă primesc multe întrebări din partea dumneavoastră legate de alegerea corectă a semințelor de roșii, de ardei și altele. Cum alegem? Cum facem acea alegere corectă și să rămânem mulțumiți? Astăzi vă voi prezenta câteva criterii după care ar trebui să ne ghidăm atunci când alegem semințe de diferite culturi. În primul rând, ce înseamnă soi, ce înseamnă hibrid și ce înseamnă organism modificat genetic. Soi înseamnă acea plantă care își transmite toate caracteristicile prin semințe din an în an. Adică, plantă mamă cultivată în 2022, să zicem vorbim de roșii. Am avut un soi de roșii în 2022. Am cules, am extras semințele din fructele acestei plante, da? Le-am păstrat până în 2023 și în 2023 plantele pe care le voi avea vor avea aceleași caracteristici ca și acele plante pe care le-am avut în 2022. Și tot așa, din an în an, toate caracteristicile plantelor mamă se vor transmite din generație în generație. Asta înseamnă soi. Ce înseamnă hibrid? Hibrid F1, de foarte multe ori vedem pe plicuri cu semințe. Hibrid F1 înseamnă hibrid de generația întâi, adică de prima generație. Un hibrid se obține prin încrucișarea a două soiuri diferite și obținerea unui alt soi, unui alt hibrid, pentru că acesta va fi un hibrid din plantă mamă și plantă tată. De regulă, hibrizii se fac pentru obținerea plantelor cu caracteristici îmbunătățite. Și dacă, de exemplu, vorbim de roșii, hibrizii se fac ca să se obțină roșii care sunt transportabile, care se pot depozita perioade mai lungi, care sunt rezistente la anumite boli, care sunt foarte productive și așa mai departe. Iată pentru ce se fac hibrizi. Hibrizii, de regulă, hibrizii sunt produși pentru acele fructe și legume care se vând, care se comercializează. Dar asta nu înseamnă că toți hibrizii, să zicem, de roșii nu au gust. Sunt și hibrizi de roșii cu gust. De exemplu, Rila, probabil că majoritatea grădinarilor cunosc acest hibrid, Rila are gust. Și într-adevăr este un hibrid foarte bun. Acum nu fac reclamă, doar vă dau un exemplu. Și sunt și alți hibrizi care au gust. Dar care este minusul cultivării hibrizilor? Minusul cultivării hibrizilor este că dacă luăm semințele unui hibrid, planta din anul următor, care va fi obținută din aceste semințe, nu va repeta 100% caracteristicile plantei mamă. Ori nu le va repeta deloc, ori le va repeta numai parțial, pentru că acel hibrid a avut și plantă mamă și plantă tată și pe urmă iată că va fi dehibridizare. Adică, în cazul acesta, nu putem să păstrăm semințele hibrizilor dacă am cultivat hibrizi la noi în grădină. Dacă vorbim de castraveți, atenție foarte mare, la majoritatea grădinarilor sunt hibrizi. De ce? Pentru că dacă, de exemplu, dumneavoastră cultivați un soi de castravete în grădină, să zicem aveți micul verde de Paris, iar vecinii dumneavoastră au un soi Crișan. În cazul acesta există toate șansele ca dumneavoastră, atât dumneavoastră cât și vecinii dumneavoastră, să obțină hibrizi între soiul dumneavoastră și soiul vecinilor. Pentru că la castraveți polenizarea se face între plante și atunci albinele, călătorind și făcând această polenizare de la o plantă la altă, de regulă parcurg și distanțe mai mari, chiar și la 1 kilometru distanță se poate face această polenizare încrucișată și în cazul acesta și dumneavoastră și vecinii dumneavoastră veți mânca hibrizi care s-au obținut pe cale naturală. Așadar, un hibrid se obține prin încrucișarea două soiuri care cresc în acel moment. Nu trebuie să mergem în laborator, nu trebuie să ducem undeva plantele și să intervenim cumva asupra acestora, ci doar să le
polenizăm între ele. Așa se procedează. Acum nu vom intra în foarte multe detalii cum se face acest lucru. Toate aceste materiale le puteți găsi chiar și pe internet sau pe YouTube. Puteți vedea acești specialiști care vă arată exact toată procedura de obținere hibrizilor, cum se face această polenizare. Ce înseamnă organism modificat genetic? Organism modificat genetic este acel organism asupra căruia s-a intervenit în laborator și s-a intervenit asupra ADN-ului acestuia. Iată ce înseamnă organism modificat genetic. Și atunci când avem hibrizi, dacă scrie hibrid F1 pe plic, asta nu înseamnă că acest organism a fost modificat genetic. Să nu confundăm aceste lucruri. Așadar, ne-am lămurit ce înseamnă soi, ce înseamnă hibrid și ce înseamnă organism modificat genetic. Acum vom vorbi puțin în general, despre alegerea semințelor. Primul lucru de care trebuie să ținem cont atunci când, în general, ne cumpărăm semințe, trebuie să știm ce suprafață de grădină avem noi. 1. 2. Ce plante se consumă, adică ce legume consumăm la noi în familie. Dacă noi nu mâncăm vinete sau noi nu mâncăm varză, atunci nu are rost să cumpărăm semințe de varză sau de vinete, chiar dacă ne place cum arată aceste culturi în grădină. Ne focalizăm doar asupra acelor culturi care, într-adevăr, se consumă, adică fructele, legumele acestora se consumă la noi în familie. Asta 1. 2. Dacă sunteți grădinari începători, nu vă aruncați să luați toate soiurile posibile, doar pentru că ele arată bine. În ziua de azi ați văzut, există mii de soiuri de roșii, sunt și de toate culorile. Într-adevăr, ne putem pierde în atâtea soiuri, toate sunt frumoase, într-adevăr, dar dacă sunteți chiar începători și urmează să vă îngrijiți grădină primul an, dacă anul acesta care vine, sezonul care vine, va fi primul an în care veți fi grădinari, atunci vă sfătuiesc să alegeți 2-3 soiuri maxim. Luați soiuri clasice, alegeți soiuri românești și atunci vă gândiți cum veți folosi aceste roșii. Dacă, de exemplu, în familia dumneavoastră se fac multe salate, dar cam atât, în rest nu vă trebuie roșii, atunci puteți să vă focusați pe acele soiuri care au fructe mari. De exemplu, soiul clasic românesc este Aurora sau Inimă de Bou sau alte soiuri care au fructe mari și în cazul acesta vă luați semințele acestor soiuri. Și iarăși nu încercați să semănați foarte multe semințe și nu plantați foarte multe plante din primul an, pentru că poate o să vă fie puțin mai greu. Până când vă obișnuiți cu îngrijirea acestora, primul an poate fi ca de probă. Luați, să zicem, până într-o 100 de plante să aveți de roșii și, să zicem, până în 50 de fire de ardei, vreo 10 fire de castraveți și mai departe verdețuri și ce mai vă trebuie. Pentru că nu trebuie să vă aruncați și să vă faceți din primul an grădină foarte mare. Așadar, dacă vă alegeți soiuri de roșii, atunci vă bazați pe ceea ce se mănâncă la dumneavoastră în familie. Sau puteți să alegeți un soi timpuriu, un soi târziu și un soi, să zicem, cherry, mai ales dacă aveți copii în familie și acestora le-ar plăcea să mănânce aceste roșii care sunt foarte frumoase și foarte dulci. Majoritatea soiurilor de tip cherry au un gust dulce. Așa puteți să alegeți câteva soiuri pentru primul an, iar pe urmă mergeți la vecinii dumneavoastră sau la rudele dumneavoastră sau la prietenii dumneavoastră care au grădină și cereți să gustați din acele roșii pe care le au acești grădinari, ca să vă dați seama cam ce soiuri să mai plantați în anii următori. Și tot așa până când o să aveți destulă experiență ca să vă permiteți să plantați mai multe soiuri. Pentru cei care nu sunt începători și au deja destule soiuri, dar le place să mai încerce și alte soiuri noi, mai ales așa sunt și eu, ne plac foarte mult soiurile diferite și culorile sunt atât de frumoase, sfatul tuturor specialiștilor și al meu personal este: nu vă aruncați, nu plantați într-un singur an mai mult de 50% de soiuri noi. Pentru că acele soiuri noi, chiar dacă sunt frumoase, poate nu vor corespunde gusturilor dumneavoastră. Poate nu vor corespunde
poate condițiile pe care le aveți dumneavoastră nu vor corespunde acelor condiții de care au nevoie soiurile respective. De aceea nu v-aș sfătui să vă aruncați și să vă puneți, să zicem, să plantați anul acesta 3-4 soiuri vechi pe care le știți deja și încă 10-20 de soiuri noi. Pentru că vă puteți trezi că aveți plante, dar nu aveți roșii pe care să le consumați așa cum vă place sau cum v-ați așteptat dumneavoastră. Este un sfat, de asemenea un sfat practic, pentru că și eu am avut astfel de experiențe, eu nu sunt excepție. Așadar, trebuie să fim foarte atenți atunci când alegem soiuri și le și plantăm la noi în grădină. Acum, dacă vorbim de castraveți, cu roșiile ne-am lămurit. La roșii sunt roșii cu creștere determinată, cu creștere nedeterminată, cu creștere semideterminată și cu creștere superdeterminată. Și după aceste criterii, de asemenea, puteți să alegeți roșii. De exemplu, cu creștere superdeterminată sunt acele roșii care se pot cultiva în ghivece. Dacă aveți terase sau dacă doriți să cultivați pe balcon, atunci alegeți roșii de balcon, se mai numesc astfel de soiuri. Dacă aveți, de exemplu, solarii sau chiar și în câmp deschis, roșiile se pot cultiva cu creștere nedeterminată și roșiile cu creștere determinată sau semideterminată de regulă se cultivă în câmp deschis. Iată, așa, de asemenea, vă puteți ghida și după aceste criterii. Și sunt roșii care se coc repede, adică soiuri timpurii, soiuri medii și soiuri târzii. De asemenea, și puteți să vă ghidați și după aceste criterii. Iată, cu roșiile am terminat, este foarte clar, așa alegem roșiile. Anul acesta, dacă sunteți începători, nu vă aruncați la foarte multe soiuri, vă alegeți 2, 3, 4 soiuri maxim și pe urmă, încet, încet, veți învăța mai multe despre roșii și atunci puteți să cultivați mai multe soiuri. Castraveți. La castraveți, de asemenea, sunt soiuri, sunt hibrizi. Dacă, de exemplu, cultivați castraveți în câmp deschis, în grădină, atunci chiar nu contează dacă e soi sau hibrid, dacă castraveții sunt îngrijiți bine și corect, dacă agrotehnica este corectă, atunci trebuie să aveți recolte bogate de castraveți. Dacă dumneavoastră aveți, de exemplu, solarii, atunci se recomandă cultivarea castraveților partenocarpici. Ce înseamnă castraveți partenocarpici? Asta înseamnă că acei castraveți nu trebuie polenizați de albine sau de alți polenizatori. Ei sunt acei castraveți care formează direct fructul. Probabil că ați văzut și dumneavoastră, sunt flori goale, cum se spune în popor, și sunt flori cu fruct. Așa că acești castraveți care sunt partenocarpici, ei sunt deja cu fructe. Toate florile sunt feminine. Și în cazul acesta, dacă aveți solarii, sigur că se recomandă cultivarea castraveților partenocarpici ca să nu vă mai faceți griji în legătură cu polenizatorii. În rest, dacă îi cultivați în grădină, atunci nu contează dacă aveți un soi preferat. Sigur că puteți să cultivați un soi sau chiar mai multe soiuri preferate de castraveți. Toți castraveții sunt verzi, majoritatea au același gust, da, într-adevăr soiurile au un gust ca de altă dată, hibrizii au un gust mai puțin pronunțat de castravete. Mai departe, totul depinde de gustul dumneavoastră. Despre cultivarea castraveților, de asemenea, am foarte multe video. Puteți să găsiți și cultivarea castraveților în saci și producerea răsadurilor de castraveți și plantarea castraveților de asemenea. Toate aceste materiale le găsiți la mine pe canal. Intrați în playlist care se numește Despre castraveți și acolo găsiți toate detaliile. Iată, am ajuns la ardei. Cu ardeii, de asemenea, atunci când alegeți semințe, trebuie să vă gândiți foarte bine la ce îi veți folosi. Ce faceți cu ardeii? Dacă vă plac ardei umpluți, dacă vă plac gogoșarii sau dacă vă plac ardei de tip capia și ardei iuți. Sigur că și ardei iuți de asemenea sunt foarte apreciați și de aceea trebuie să știți de la bun început cum veți folosi ardeii dumneavoastră. Dacă în familia dumneavoastră se consumă mai mult ardei umpluți, treaba este rezolvată. Vă alegeți un soi sau un hibrid, cum doriți dumneavoastră, și atunci plantați acei ardei care se folosesc la umplut. Dacă dumneavoastră doriți ardei capia sau ardei gogoșar, atunci vă alegeți soiuri din aceste categorii. În ziua de azi sunt foarte multe
soiuri de ardei capia și de ardei gogoșar. Iată, aveți din ce alege. Nu pot să vă recomand acum nimic, pentru că, ca să nu ziceți că fac reclamă, dar nici chiar nu pot să vă recomand un soi anume, pentru că de-a lungul timpului am avut atâtea soiuri și toate au fost bune. Și în legătură cu producătorii, de asemenea, toate semințele mele pe care le-am avut de-a lungul anilor au avut proveniență absolut diferită și nu am avut niciodată probleme cu germinarea semințelor sau cu plantele să fie deja bolnave sau cu alte probleme. Nu mi s-a întâmplat pur și simplu acest lucru, pentru că foarte mult depinde și de agrotehnică, și de calitatea semințelor și de agrotehnică. Și cu celelalte culturi se procedează exact la fel, în funcție de cantitatea dorită a fructelor, în funcție de dacă folosiți sau nu folosiți aceste legume, vă hotărâți dacă vă trebuie sau nu vă trebuie. Mai departe, încă un lucru despre care am fost întrebată și iată că am văzut și pe grupuri de asemenea, în legătură cu termenul de păstrare a semințelor. Semințele se pot păstra până la 10 ani și chiar dacă vorbim de semințe de castraveți, potențialul lor maxim se obține în anul 2-4, după ce aceste semințe au fost uscate și puse la păstrat, la depozitat. Deci nu din primul an, ci din anul 2-4. Atunci potențialul lor este maxim. Așadar, dacă, așa cum am mai zis într-un alt video, dacă pe plicul cu semințele pe care le-ați cumpărat scrie termen de valabilitate, să zicem decembrie 2022, puteți să le semănați liniștiți în anul 2023 și chiar 2024 și chiar în următorii ani. Pentru că chiar dacă va scădea probabil germinarea acestora, oricum, adică procentul de germinare, oricum semințele vor rămâne viabile dacă le veți păstra corect. Aveți grijă ca acestea să nu stea într-un mediu umed. Este cel mai important lucru, să nu stea undeva la ger sau să nu stea undeva unde este exagerat de cald, adică peste plus 35 de grade. În cazul acesta, semințele, viabilitatea lor scade din această cauză. În rest, le puteți păstra și 10 ani sau chiar mai mult, numai că atunci, cu siguranță, procentul lor de germinare va scădea din ce în ce mai mult. Așadar, puteți să folosiți chiar și semințe expirate. Așa cum am mai recomandat unei doamne, faceți un test, de exemplu, ați găsit acum niște semințe expirate de ardei sau de roșii, le puneți într-un vas, pe un șervețel, le puneți pe acel șervețel, stropiți cu apă și închideți cu un capac și lăsați acel vas cu semințele dumneavoastră undeva la căldură, la 22-25 de grade și urmăriți semințele. Dacă acestea vor germina, puteți să stați liniștiți că ele sunt vii, ele vor germina și le puteți folosi și anul acesta. Iată, dragi prieteni, acestea sunt câteva criterii după care trebuie să ne ghidăm. Dacă doriți să găsiți un producător serios, care are semințe de calitate, întrebați acei legumicultori care se ocupă de grădinărit, de legume, de producerea legumelor de ani de zile și ei vă pot recomanda de unde să cumpărați semințe. Dar, așa cum v-am spus, eu am avut semințe din diferite surse și am fost mulțumită întotdeauna pentru că nu am avut probleme. Și vă îndemn pe toți, dacă deja aveți semințe sau urmează să aveți semințe din anul următor, întotdeauna vă faceți stocuri mai mari decât vă trebuie. Pentru că în așa fel puteți să oferiți și altor grădinari din surplusul dumneavoastră. Acest lucru este atât de important și acest lucru ne oferă o bucurie imensă, atât celui care primește cât și celui care oferă, încât grădinăritul în sine capătă un alt sens. Pentru că grădinăritul este o bucurie, iar atunci când oferim din semințele noastre, le oferim altor oameni, atunci bucuria aceasta este și mai mare. Anul trecut
am trimis semințe, semințele mele au ajuns și în România, și în Italia, și în Turcia și credeți-mă, a fost primul an când am avut un surplus mai mare și în cazul acesta eu m-am bucurat, cred că mai mult decât acei oameni cărora eu le-am trimis acele semințe. Nu au fost multe, dar uneori și 5 semințe, dacă dați cuiva 5 semințe din ce aveți dumneavoastră, veți vedea câtă bucurie veți face acelei persoane. Și cu această ocazie le mulțumesc tuturor oamenilor, mai ales celor care fac parte din grupul Semințe cu Suflet. Le mulțumesc tuturor pentru acest lucru, pentru că ei oferă cu dragoste acele semințe pe care le au ei și iată că dacă transmitem mai departe această tradiție și vom face și noi parte din acest grup, oficial sau neoficial, nu contează, pentru că atunci când facem un lucru bun, putem să-l facem și în liniște. Și atunci, mulți oameni vor fi fericiți. Și noi, dacă oferim, dar și cei oameni care au primit din partea noastră. Așadar, dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi în legătură cu alegerea semințelor. Dacă aveți întrebări, vă aștept în comentarii. Dacă v-a plăcut acest material, lăsați un like la acest video ca și alți grădinari să îl vadă. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum și nu uitați să apăsați pe clopoțel ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un material nou. Iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!